Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 22 octombrie, aici la UFX Markets. Bursa de valori din SUA a închis săptămâna negativ cu cel mai mare declin al indicatorilor de referință din iunie, din cauza estimărilor greșite ale Microsoft Corporation și General Electric Company și a faptului că la ultimul summit liderii europeni nu au discutat despre ajutorul acordat Spaniei. Dow Jones a scăzut cu 1,52%, Nasdaq cu 2,19% și S&P cu 1,66%. Rapoartele de câștig vor fi mai numeroase săptămâna aceasta deoarece 8 companii Dow și 155 de companii S&P 500 își vor publica rezultatele. Apple Incorporated se află printre ele. Dow Jones este bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 13.340. Nasdaq se menține bearish sub pragul de 2.710. Dolarul american s-a apreciat față de principalele valute deoarece stagnarea privind ajutorul acordat Spaniei a amintit investitorilor de dificultățile economiei mondiale. De asemenea, apetitul pentru risc a scăzut după un raport care arată că sectorul imobiliar din SUA este încă departe de o însănătoșire deplină. Pe piața mărfurilor, aurul s-a depreciat la cea mai scăzută valoare din ultimele 6 săptămâni după semnele de încetinire economică din China, din perspectiva cererii scăzute a bunurilor, închizând la $1.721. Cât timp se menține sub nivelul de rezistență $1.730, tendința metalului prețios rămâne bearish, iar străpungerea acestui nivel ar putea duce până la valoarea de $1.775 în cursul acestei săptămâni de tranzacționare. Țițeiul a înregistrat cel mai mare declin din ultimele 2 săptămâni din cauza îngrijorărilor că încetinirea creșterii economice va reduce cererea, închizând la $90,40 per baril. Tendința țițeiului rămâne bearish, cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de $91,5. Euro s-a depreciat față de dolar din cauza lipsei progresului în privința ajutorului oferit Spaniei și a incertitudinii privind momentul acordării acestui ajutor. Euro-dolar rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1,2980. Euro ultima valoare 1,3020. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după ce aversiunea pentru risc s-a intensificat în urma datelor din sectorul imobiliar și a rapoartelor săptămânale de profit. Lira-dolar este bullish peste nivelul de 1,5970 și ar putea testa din nou puternic nivel de rezistență de 1,6060. Dacă nu reușește străpungerea acestui nivel, ar putea ajunge la 1,5940. Lira ultima valoare 1,6005. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolar la cea mai scăzută valoare din mai din cauza lipsei progresului în privința prețurilor de consum, la care se adaugă speculațiile că Banca Canadei nu va insista să crească rata de politică. Tendința pe pereche este bullish cât timp se menține peste nivelul de suport de 0,9880. Dolar canadian, ultima valoare 0,9920. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.